Bună tuturor din frumoasa Londra. Am vrut să fac și acest vlog pentru că n-am postat nimic de sărbători. Sper că ați avut un Crăciun minunat alături de cei dragi și că sunteți sănătoși cu toții. Și haterii mei mai ales, care au fost foarte ocupați în această perioadă să-mi scoată ochii prin diverse tertipuri, dar vă rog să aflați o informație importantă. Cristina Raia în continuare este aici, este sănătoasă și va posta în continuare ce crede ea de cuvință, da? Că tot a rămas la persoana a treia. Sunt în drum spre muncă acum, ultimele zile înaintea finalului de an și ultimele gânduri, să spun așa, o scurtă perspectivă a acestui an. Va fi un vlog probabil de 20 de minute, dar va fi și cu câteva cut-uri, să spun așa, pentru că, după cum bine știți, în autobuz nu este cel mai bun zgomot de fond și e și gălăgie și lume în jurul meu și e mai ok să fac pe stradă, practic. Pe stradă este singurul loc unde aș putea să fac, sau acasă, bineînțeles, să filmez. Așadar, în acest vlog voi vorbi, să spun așa, în aproximativ 20 de minute ca o concluzie a acestui an, care zic că a fost un an cât de cât ok. De sănătate nu mă plâng, adică nu pot zic că a fost cea mai sănătoasă anul ăsta. Am avut și probleme de sănătate, a trebuit să merg la spital de câteva ori, am avut anumite probleme la stomac prin vară, să spun așa, dar am trecut peste, m-am făcut bine. Acum recent o răceală tot așa, dar important e, nu știu dacă aveți acest instinct în momentul în care sunteți răciți sau pur și simplu slăbiți din cauza acestei răceli sau orice altceva care vă trage în jos. Pare că pleacă de la subconștient, să spun așa. Este o chestie care vă impuneți în mentalul vostru. Cu cât sunteți mai bine dispuși, să spun așa, cu atât sănătatea se ameliorează mai repede. Nu știu, și eu am întâmpinat chestia asta și am zis, mi-am tot repetat în gând, o să fiu bine, m-am hidratat, bineînțeles, și hidratarea contează, să beți ceaiuri, apă foarte multă, ca să poată organismul să se regenereze mai bine. Bineînțeles, și buna dispoziție contează foarte mult și asta m-a ajutat să trec peste aceste obstacole, să spun așa, din punct de vedere al sănătății. Este un an în care, de asemenea, da, bineînțeles, trebuia să fie și o sirenă pe fundal. Este un an, că tot am rămas la capitolul sănătate, este un an în care nu am mai continuat tratamentul hormonal. Să spun așa, am făcut o pauză la tratamentul hormonal și din motive financiare și din motive de sănătate, bineînțeles, cum am spus. Țin să precizez că datorită acelor pastile foarte puternice hormonale, unii chiar mi-ați spus, și sunt și unele fete trans care mi-au sfătuit, pastilele hormonale sunt niște pastile care afectează oarecum și stomacul și de aceea am avut, cred eu, și problema aceea de sănătate cu stomacul în vară. Deci am renunțat, mai am câteva, dar nu mai iau chiar în fiecare zi, iau foarte rar.
Consider că nu m-au schimbat foarte mult aceste pastile hormonale. Și cum îmi spuneau mai înainte, vreau să zic de acele prietene trans, m-au sfătuit să încerc injecțiile, dar asta este încă o teama mea că trebuie să te injectezi singură, să spun așa. Și nu știu unde și poate greșești și nu e ok și mi-e frică și de aia și ajunge mai repede în sânge, e adevărat și asta. Așa că, să spun așa, să fac o încheiere la categoria sănătate anul ăsta, de la 1 la 10, așa, ca o notă de mulțumire, să spun așa, pentru anul acesta, mi-aș da un 7. Un 7 cred că ar fi nota cea mai bună la cum mi-a mers ca sănătate anul acesta. Urmează bani. Bani, problema tuturor veșnică. Cei care m-ați urmărit în vlogurile de la început, să spun așa, am avut o perioadă în care probabil o să vorbesc într-un vlog și una din cauze, să spun așa, care am ajuns la acea perioadă fără job. Din ianuarie până în aprilie am stat fără job. A fost foarte dificil pentru mine. Foarte multe locuri de muncă m-au chemat la interviu, la restaurante, cafenele, baruri și așa mai departe. M-au chemat la interviuri, mi-au dat speranțe că am o șansă să fiu angajată. Nu am reușit, mi-au spus că diverse scuze, cum că am găsit, nu ești ceea ce căutăm și așa mai departe. Dar în mintea mea a fost întotdeauna vis-a-vis de această chestie de angajare și pesimismul acesta. Cum că eu sunt o femeie trans și chiar dacă sunt în Anglia și toată lumea este lapte și miere vis-a-vis de persoanele trans ca mine, nu este adevărat, pentru că sunt foarte multe locuri de muncă private care țin oarecum la imaginea lor și vor ca clienții lor diversele lor tipologii de clienți să fie, cum să spun, mulțumiți că vor fi serviți de un om normal, să spun așa, nu de o femeie trans, de un gay, de așa mai departe. Și vor reveni întotdeauna cu plăcere, știind că nu sunt angajate persoane ca mine în acel loc. Da. Așa că aceasta este încă una din cauze, să spun așa, pentru care am stat și fără job, pentru că am căutat în disperare și chiar am avut o nevoie foarte mare de bani să plătesc chiria în acea perioadă, deci un sfert din anul acesta am dus-o foarte rău financiar. Am luat autobuzul de această dată, am zis hai să puneți vlogul și în autobuz, că nu e așa, nu e deloc aici, doar niște copilași în față, dar nu este nicio problemă, nu este gălăgie, nu deranjez pe nimeni. Da, cum spuneam, un sfert din an am stat fără job, am căutat în disperare, am fost chiar și la Lidl la interviu. Erau foarte multe locuri vacante, să spun așa, la cel Lidl și totuși nu am fost acceptată și asta îmi dă impresia că persoanele ca mine, chiar dacă sunt acceptate în societate, nu sunt acceptate chiar la toate locurile de muncă. Norocul meu a fost că unde am angajat la restaurantul la care lucrez și acum, am avut o persoană acolo care am lucrat anterior în alt loc și acea persoană mi-a făcut interviu, să spun așa, și de atunci lucrez acolo și practic situația mea financiară a luat o altă turnură, oarecum din ce în ce mai bine și din ce în ce mai bine.
ce altceva aș putea să spune la partea financiară. Da, o comparație față de anul trecut, să spun așa, de pe social media și implicit TikTok, este că partea financiară nu mai este atât de ridicată. Susținerea, cadourile care le primeam anul trecut pe TikTok nu mai sunt. Nu mai sunt ca anul trecut și chiar deloc, aș putea spune. Pentru că anul trecut făceam live în fiecare zi, erau și alte reguli la TikTok, erau și alți oameni care încă nu se apucaseră de live la rândul lor, dar anul acesta foarte mulți oameni s-au apucat de live-uri pe TikTok și a scăzut și procentul oamenilor care donează cadouri și implicit bani pe TikTok. Da, și acesta aș putea spune că este un minus la mine. Da, altceva nu cred că mai pot vorbi prea multe despre partea financiară. Da, mai este încă o chestie la partea financiară. Cei care m-ați urmărit la fel în vlogurile anterioare ați aflat că am și studiat la un colegiu. Nu m-am mai dus între timp din cauza faptului că am avut și problema respectivă de sănătate. Nu m-am mai dus, am ratat foarte multe ore și am rămas în urmă și cu studiatul și am luat această decizie să renunț. Vorbesc despre asta pentru că partea financiară era foarte, foarte importantă, să spun așa, dacă o primeam și din partea acestui colegiu. Aici în Anglia primești student finance, să spun așa, finanțare de studenți. Și oprind studiile, am oprit și șansa de a avea acest beneficiu financiar, să spun așa. Așa că și aici încă un minus, deci pe partea financiară în acesta mi-aș da nota 6 și asta doar datorită faptului că a reușit să-mi găsesc un job stabil. Iar ce a mai rămas? Deci am spus de sănătate, am spus de parte financiară, să spun așa, parte profesională / prieteni, să spun așa, pentru că da, astea sunt două lucruri diferite, dar hai să le pun în aceeași categorie. Parte profesională pot să spun că n-am avut practic nimic de pierdut pentru că tot lucrez în industria ospitalieră în continuare și merge bine și mă înțeleg cu clienții și așa mai departe. Este de departe jobul care îmi priese cel mai bine. Prieten, să spun așa, dar față de anul trecut pot spune că mai am doar 1% din prieteni și aceea este prietena mea cea mai bună, Elena, care ați văzut-o într-un vlog de-al meu. Este singura persoană pe care o mai am așa aproape de mine față de anul trecut și chiar o am de aproape 4 ani de zile, prietenă foarte bună. În rest, toți oamenii au intrat și au ieșit din cercul meu, să spun așa, mai ales din social media, pentru că de acolo 99% îi știam și implicit de pe TikTok, pentru că pe TikTok mă interesam cu foarte mulți oameni. Dintre acești oameni erau, bineînțeles, și oameni care mă susțineau ca doar pe TikTok, fiecare și-a ales drumul lui, viața lui și așa mai departe. La fel ca și prietenii din trecutul meu, din copilărie. Fiecare a pornit pe un drum și nu am mai ținut legătura cu ei, n-am mai ținut pe nimeni practic cu forța în viața mea și am înțeles perfect și treaba aceasta. Da, cam și aici la categorie de relație profesională sau prieteni, aș da nota 7 pentru că totuși a rămas și de calitate în viața mea, această prietenă foarte bună, încă câțiva pe TikTok acolo totuși
care mai îmi intră din când în când pe live-uri, oameni care mă fac să zâmbesc întotdeauna și mă motivează să vin cu content nou pe TikTok, pe Instagram, pe YouTube, cei care știți, da? Practic să dau o notă finală la cum mi s-a părut mie acest an 2024, aș putea spune cu tot cu hate-ul pe care l-am primit, cu toate împunsăturile astea, cu toate speranțele și credința în oameni, care am avut impresia că va fi lapte și miere și nu a fost așa. Aș da o notă de 7 acestui an, deci notă de trecere. Sperăm că anul viitor va fi cel puțin de 7, chiar mai bine de atât, să reușesc să capăt experiența aia de oameni în jurul meu, care să știu cum să mi selectez mai bine și să fie o legătură mai profundă și mai strong. Pot să fac asta și sunt capabil să fac asta, așa că dacă și voi, cei care mă urmăriți, aveți gândurile astea în adâncul sufletului vostru și doriți să formăm o comunitate frumoasă și puternică, eu voi fi aproape în fiecare zi live pe TikTok la mine, deci pe Cristina Raia 2 pe TikTok-ul meu. Aproape în fiecare zi o să mă găsiți din ianuarie. Chit că sunt la muncă sau nu, tot o să găsesc un timp să intru. Dacă nu, o să pun evenimente înainte, cu o săptămână, intru la ora D, intru la ora aia, o să mă țin de cuvânt. Am încercat asta cam prin luna noiembrie, parcă făcusem timp de 2 săptămâni, puneam la ce ore intram, gen eveniment. Doar că cei mai mulți bani nu vedeau evenimentul respectiv, ba intrau foarte puțini, ba uneori mai întârziam și eu și nu prea, cam tot aia era, și dacă puneam eveniment sau nu. Deci, na. Ideea este că o să vin cu și mai mult content pentru voi, asta aveți garantat. O să postez ce vreau eu, când vreau eu, despre cine vreau eu, pentru că ce spun aici sunt lucruri reale, ce le simt și și pe care le-am trăit. Așa că, ca să afle și haterii mei dragi și scumpi, puteți să comentați în continuare la videoclipurile mele, pentru că comentariile voastre ajută algoritmul. Așa că lăsați acolo comentarii câte vreți voi, dragii mei hateri, da? Nu uitați și de like, un subscribe, da? Lăsați și o abonare pe Instagram, Cristina Raia 1, foarte important, pentru că acolo vin cu aceste story-uri unde anunț vlogurile. Astăzi este sâmbătă, deci astăzi vine vlogul, da? Și cam atât am avut de zis. Un an nou mai bun cu de toate, multă sănătate, iubiți-vă aproapele, nu mai judecați aproapele vostru. Avem o viață atât de scurtă, trebuie să o trăim la maxim. Trebuie să fim concentrați pe noi înșine, să evoluăm, să ne mai concentrăm pe ce e în curtea vecinului, da? Pentru că lucrurile astea ne trag în jos, da? Și noi nu vrem să fim jos, noi vrem întotdeauna să fim sus. Așa că vă pup și ne vedem la următorul vlog. Pa!